Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună cheesecake pădurea neagră, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente: pentru blatul de biscuiți și jeleu vom avea nevoie de 250 de grame de biscuiți cu unt, 125 de grame de unt la temperatura camerei, o jumătate de kilogram de vișine congelate sau proaspete, 100 de grame de zahăr, 100 de ml de apă, o linguriță de esență de migdale și 10 grame de gelatină. Iar pentru cremă vom avea nevoie de 100 de grame de zahăr pudră, 400 de ml de smântână pentru frișcă, 400 de grame de cremă de brânză, 15 grame de gelatină și 240 de grame de ciocolată pentru prăjituri Candia cu 50% cacao. Pentru început ne vom ocupa de jeleu, așa că voi pune gelatina într-un bol puțin mai mare, voi adăuga peste ea puțină apă rece, aproximativ 50 de ml, amestec și las gelatina să se hidrateze. În continuare, vom pune vișinele congelate, în cazul meu, într-o cratiță. Vom adăuga apa și zahărul, amestecăm și lăsăm vișinele să fiarbă pentru aproximativ 5 minute. Vișinele sunt gata, așa că le voi lua de pe foc și în ele voi adăuga gelatina hidratată. Amestecăm foarte bine gelatina cât să se topească în totalitate. Gelatina s-a topit în totalitate, așa că voi lăsa jeleul să ajungă la temperatura camerei. Pentru crustă, vom mărunți biscuiții într-un robot de bucătărie. Peste biscuiții mărunțiți, voi adăuga untul care este foarte moale, este unt gras cu 80% grăsime. Amestecăm foarte bine cât să încorporăm untul în biscuiți. Transferăm apoi amestecul de biscuiți cu unt într-o tavă pentru tort cu diametrul de 23 de cm și compactăm foarte bine pentru a obține un blat. După ce am compactat foarte bine biscuiții, voi pune tava la frigider cât timp mă voi ocupa de cremă. Pentru cremă vom începe cu gelatina, pe care o vom hidrata, adăugăm peste ea cam 50 de ml de apă, amestecăm și o lăsăm să se hidrateze. În continuare vom topi ciocolata pentru prăjituri de la Candia cu 50% cacao, aceasta are 240 de grame și fiecare cubuleț are 10 grame. Boabele de cacao folosite în această ciocolată sunt originale din Ghana, au o calitate superioară și conferă un gust special și o aromă intensă de ciocolată. Vom topi ciocolata la foc foarte mic și vom amesteca ușor până când se va topi în totalitate. Ciocolata s-a topit foarte frumos, așa că o luăm de pe foc, o transferăm într-un bol și o lăsăm să se răcească pentru aproximativ 5 minute. Când gelatina s-a hidratat, o punem și pe ea într-o cratiță, adăugăm puțină apă, cam 20-30 de ml și o topim la foc foarte mic cât să se dizolve în totalitate. Avem foarte mare grijă să nu fiarbă pentru că își va pierde proprietățile. Gelatina s-a topit în totalitate, așa că o luăm de pe foc și o lăsăm și pe ea să se răcească pentru aproximativ 5 minute. După ce am topit ciocolata și gelatina, vom pune crema de brânză într-un bol mai mare. Crema de brânză trebuie să fie la temperatura camerei. Adăugăm peste ea zahărul pudră și amestecăm foarte bine pentru aproximativ 2-3 minute. Peste crema de brânză și zahăr putem adăuga ciocolata topită. O încorporăm și pe ea. Deja crema arată absolut minunat. Și vom adăuga și gelatina, care a ajuns la temperatura camerei. După ce am încorporat și gelatina,
Putem pune și smântâna pentru frișcă, puțin câte puțin, și vom amesteca foarte bine cu un mixer. Continuăm să adăugăm din smântână și să mixăm până când vom termina pe toată. Crema este gata, așa că o putem pune peste baza de biscuiți. O nivelăm puțin. Și o voi pune la frigider pentru cel puțin o oră înainte de a pune jeleul. Când jeleul a ajuns la temperatura camerei, iar crema a stat în frigider aproximativ o oră, vom pune esența de migdale în jeleu, amestecăm și vom turna jeleul peste cremă. Răspândim vișinele peste tot și vom pune tava înapoi la frigider pentru cel puțin 6 ore sau cel mai bine peste noapte. Cheesecake-ul Pădurea Neagră a stat peste noapte la frigider, s-a întărit foarte bine, în acest moment îl puteți decora cu frișcă, cu mascarpone sau cu ciocolată sau dacă doriți îl puteți lăsa pur și simplu așa cum este. Dragii mei, cheesecake-ul Pădurea Neagră este gata, am tăiat pentru voi și o felie să vedeți cum arată și în interior, deasupra l-am decorat cu frișcă și cu puțină ciocolată răzuită. Este un desert foarte aspectuos, blatul este crocant fără a fi prea tare, crema este fină și foarte aerată, iar jeleul este dulce acrișor. Sper din suflet să încercați și voi acest desert fără coagere și să vă bucurați de el împreună cu întreaga familie. La revedere!